Pornită. Așa, dragilor, bun găsit la întâlnirea cu proful online, din nou cu nepoțica mea, din nou, ca și nu, altă dată, încercăm să facem tot așa o lecție foarte frumoasă. Dar știi de unde am supăr? Nu știu de unde am rămas. Nu știu ce am făcut ultima dată. Poți să mi-amintești un pic? Ultima dată am pus eu întrebarea aia. Că dacă există pericolul sau situația de a face o împărțire, nu așa? De a face o împărțire între două. Și nu poți să rupezi. Adică... Și să nu se mai termine împărțirea, să nu se mai termine împărțirea, să nu fie nici periodică, nici... Da. Deci să fie o împărțire așa, de așa asta nesfârșită. Da. Nesfârșită și fără șanse de a o surprinde ca fiind să apară un grup de cifre care să se repete. Deci fără să fie periodică, nici simplă, și, nici mixtă. Am mai șifrat că orice număr la puterea, de exemplu, A la puterea a doua, nu poate să fie egal cu 2. Așa, și te-am dat un exemplu. Așa, mi-am amintit acum. Deci, la întrebarea ta, ca să înțelegem, nu există niciodată vreo împărțire care să fie în pericol acesta. Deci nu există pericolul ca să facem o împărțire de două numere și să fim puși în situația dificilă pe care ai anticipat-o tu, dar ne trezim în fața unei împărțiri, deci care să nu se termine niciodată, să nu fie nici periodică, nu, niciodată. Orice împărțire dintre două numere se va termina bine. Se va termina bine, ai spus bine, se va termina bine, în sensul că fie se va opri într-un loc, fie va fi periodică. Chiar așa, notăm asta. Deci orice împărțire a două numere. Păi și dacă durează mult să scriu, adică să aflu aia și cred că nu există un sfârșit. Nu, important este că e finită. Asta vreau să spun. Ori e finită, că noi punem problema asta, ori împărțirea este finită, deci are un număr finit de zecimale, că așa durează împărțirea aceea, poate să dureze câteva zile, să zic așa. Dar ea se termină, asta vreau să spun. Noi sub aspectul acesta gândim. Deci ori se termină în sensul că se va finaliza, va avea un număr finit de zecimale, ori dacă este un număr infinit, atunci neapărat e periodic. Ok. Ia să spun, cum să spunem așa, în cuvinte, ia încearcă tu să dai tu ideea asta. Cum am discutat-o în cuvinte? Descrie așa, orice împărțire, hai zi-o cu cuvintele tale. Bine, orice împărțire va tot a două numere, tot timpul se va termina la orice împărțire a două numere, hai să le spunem întregi. Orice împărțire a două numere întregi, haide să adăugăm și întregi, adică fără să fie cu zecimale la rândul lor, să fie așa o ciudățenie. Deci orice împărțire a două numere întregi, continuă. Da. Se termină cu un număr finit de zecimale. Da. Și sau va fi un număr periodic? Periodic, da. Sau va fi un număr zecimal periodic mic sau simplu. Da. Asta. Da? Ori se termină cu un număr finit de zecimale, ori dacă nu va fi cu un număr, dacă e infinit, periodic, simplu sau mixt. Asta trebuie spui. Ia să scrim așa. Deci, orice împărțire a două numere întregi se termină
Două puncte. A mic. Într-o primă variantă. Un număr finit de zecimale pe un număr infinit, dar periodic sau mixt. Deci, cu număr infinit, periodic sau mixt. Periodic, număr infinit, periodic, simplu sau mixt. În cele două variante. Simplu sau mixt. Așadar, știm totdeauna în ce situații suntem când ne apucăm să facem împărțire. Numai situația pe care tu ai vrut să o surprinzi nu se va întâmpla niciodată cât de vreme facem o împărțire de două numere întregi. Sigur că există și numere de acestea. Există numere de acestea, sunt o infinitate. Câte numere sunt sub formă de fracție? Tot atât de multe numere. Ce se nota? Că am uitat Q, dar mai era și altceva. Așa. Deci Q, hai să ne amintim, Q era mulțimea numerelor fracții, da? Fracții. Toate fracțiile. Da, toate fracțiile, M pe N, hai să le punem M pe N, cu precizarea. Deocamdată M și N sunt numere naturale din ceea ce discutăm noi. Deci M și N, numere naturale. Știi bine, numerele naturale încep de la 0, 1, 2 și așa mai departe. Da. Și cu precizarea, când am vorbit de o fracție, ce trebuie să am eu în minte imediat? Împărțire. Adică? Împărțire. Împărțirea se poate face, adică N-ul ăsta trebuie să fie neapărat adaug asta. N diferit de 0. Deci ori de câte ori vorbesc de o fracție, trebuie să fiu frământat de ideea asta că numitorul nu poate să fie 0. Și asta e numele, cum am zis, numere raționale. Raționale. Iar cealaltă mulțime, care nu are nimic comun cu mulțimea fracțiilor, am numit-o număr cu i. Asta îmi spuneai tu. E vorba de numerele acelea care au o infinitate de zecimale, nu se, cele despre care ai pomenit tu. Numere de acestea care nu sunt fracții. Nu sunt fracții. Deci au o infinitate de zecimale, nu sunt periodice, nu le poți surprinde ca pe o fracție. Ne-am notat cu... Și un model de acelea de numere a fost când ne-am pus noi problema să vedem dacă găsim un număr care la a doua să ne dea 2. Ții minte, nu? Și pentru asta am plecat noi și am văzut că 1, 41, apoi 1, 41 ar fi aproximativ, s-ar apropia de 2. Dar cu o eroare de minim, cumva, cam așa amintiți noi, da. Și am zis că 1,41 ar fi aproximativ egal cu 1,41 la pătrat, adică la mulțit prin el însuși, ne-ar da 2, aproximativ 2, dar cu o eroare. Și adică trebuie să fie multe zecimale, deci nu le avem pe toate. Și am notat că radical din 2, nu așa am notat noi, numărul acela irațional, care are o infinitate zecimale, egal cu 1,41 puncte, e un astfel de număr
Și atunci l-am și pus aici, radical din 2, apoi radical din, ce vrei tu, 7, adică nu se face. N-am să spun radical din 4, că radical din 4 cât este? Adică cine la a doua să facă 4? E 2. 2. Da? Pentru că 2 la puterea 2 la a doua îmi dă exact 4. Mai pus, cât este radical din 9? Ia să văd. 9. Cine la a doua să facă 9? Cine mulți cu el însuși să facă 9? Trei. Pentru că 3 la a doua este egal cu 9. Ai înțeles? Adică asta înseamnă radical din. Este o valoare care ridicată la puterea a doua să facă exact ce sub radical. Cât este radical din 16? Stai. 4. 4, sigur că da. 4. Fiindcă 4 la a doua, ăsta e motivul, nu? 4 la a doua este egal cu 16, da? Da. Ei, să știi că există și radical indicii 3. Deci, când nu punem aici indicile, se înțelege că e 2. Dar există și radical indicii 3, bunoară din 8. Știi cât este radical indicii 3? Din 8 este 2, pentru că 2 la puterea indicilui, 2 la a treia, egal cu 8. Fiindcă 2 la a treia face 8. Ce părere ai? Cât este radical indicii 3? Din 27. Ia să văd dacă îți mai amintești. Cine la puterea a treia să facă 27? Ce număr la a treia? Adică mulți prin el însuși. De 3 ori. Asta înseamnă, nu? Hai să ne amintim. Deci e vorba de ce număr care e mulțit de prin el însuși, adică de 3 ori. 2 a fost 2 ori 2 ori 2 și a făcut 8. Acum, probabil că este 3, zic eu. Ia să vedem dacă am dreptate. Adică 3 la puterea a treia, să văd dacă face 27. Ce părere ai face? Face. 3 ori 3 ori 3, nu? De 3 ori fac 27. În concluzie, mă întorc aici și spun. Vezi radical din 2, radical din 7, radical din 2, nu găsesc nimic. Am văzut noi care se facă la a doua, se fac 2. E vorba de un număr cu infinitate de decimale. La fel, radical din 7, radical din 4 nu-l pun. Apoi, văzut, face 2. Radical indicii 3 din 5. Adică cine de 3 ori mulțit cu el, prin el, să facă 5? Este un număr și așa mai departe. Cu un număr foarte mult, cu multe decimale. În concluzie, m-am întors și spun. Deci noi am vorbit acum până în momentul de față de două mulțimi de numere, o mulțime a tuturor fracțiilor, toate fracțiile care se termină cu un număr, fie cu un număr finit de decimale, iar dacă infinit, atunci și fie periodic, simplu sau mix, iar celelalte numere care au infinitate de decimale, nici periodice, nici mix, se numesc numere iraționale. Deci numere, astea s-au chemat raționale, acestea se numesc numere iraționale. Așa. Ei, cele două mulțimi împreună acoper dreapta fără să mai lase niciun gol. Deci dreapta este îndesată perfect, perfect, perfect. Niciun punct nu îi lipsește dacă ar fi să ne gândim la reprezentarea lor pe dreapta. Măriuca, eu nu m-aș fi gândit să-ți vorbesc de mulțimea asta a numerelor iraționale, dar fiindcă tu
îți amintești, ai pus problema dacă există astfel de numere, a trebuit să încerc să-ți răspund, așa la nivelul la care am putut noi porni discuția și iată că am vorbit și de o altă mulțime care nu are nimic comun cu fracțiile, iar aceasta e mulțimea numărilor iraționale. Iar ca să terminăm discuția, Q asta împreună cu I, împreună așa să zice, acest simbol, o să mai discutăm cât de repede, se cheamă reuniunea, reuniunea, punerea la un loc, reunit. Adică împreună, da? Reunit. O să vedem cât de repede. Fac toată mulțimea punctelor de pe dreaptă, dar toate, și se numește mulțimea numerelor reale. Deci R înseamnă mulțimea numerelor reale. Asta ca idee când ne-am amintit ce am discutat ultima dată, da? Am intrat în lecția de data trecută. Acum aș vrea să facem un exercițiu. Să vedem ce ne vine în minte, să compunem pe loc un exercițiu. Știi, rămâne nu o enigmă pentru tine, cum anume compun pe loc exercițiile. Și ți-am spus cum anume. Eu încerc la printr-un exercițiu să văd câte ceva. Adică să văd de la tine, să ne amintim din lucrurile din urmă pe care le-am făcut. Hai să zicem așa. 2 la puterea a 5-a ori 4 la puterea la puterea a 3-a ori 16 la puterea a 2-a plus 32 la puterea a 5 la puterea a 3-a ori 64 la puterea a 2-a totul la puterea 1 pe 3 minus 0,3 în perioadă. Deci să calculăm această valoare. Deci se vede că este vorba de o putere cu o bază care nu-i calculată și până totul la puterea 1 pe 3 minus 0,3 în perioadă. Ne amintim că am vorbit despre puteri cu câteva lecții în urmă. Și îți mai amintești că aveam o serie de proprietăți la puteri. Mai le ții minte? Da. Era vorba de A la 0. Haide să ne amintim acum. A la 0 egal cu? A la 0 egal cu 1. 1, așa este. A la 0 face 1. Cu precizarea că A diferit de 0, nu? Da. N-avem voie să fie A 0. Apoi, o altă proprietate. Să înmulțim. Așa. A la N ori A la M, cum se mulțesc două puteri care au aceeași bază? Deci, se copie bază și se adună exponenții. A la N plus M. Deci a fost prima proprietate. Apoi a doua proprietate. A treia proprietate a fost cum împărțim. A la N împărțit la A la M. Se par două puteri care au aceeași bază.
Dacă nu îți mai amintești, să facem un pic de efort să ne gândim la un exemplu. Că noi totdeauna am reușit. Și se scade. Așa. Deci A la puterea N minus M. Știi cum făceam la fracții? Depinde acum e sus mai mare sau e jos mai mare. Da, am făcut așa cea. 4. Cum ridicăm un produs la o putere? A ori B, totul la puterea N. Deci cum ridicăm un produs la o putere? A la puterea... Corect. A la N, pe fiecare în parte. Ori... A la N. Ori... B la N, da? Deci A la N ori B la N, așa se ridică o putere, un produs. Adică eu când am zis două numere aici, dar poți fi și 9, adică și 3, și 4, și 5, fiecare la puterea N, nu? Da. Asta trebuie să înțelegi noi prin două lundule. 1, 2, 3, 4, 5. Cum ridicăm o împărțire? Adică A împărțit la B, totul la N. Se ridică la acea putere și de împărțitul și împărțitorul. Deci vine A la N, împărțit la B la N. Asta este cea de-a cincea. Și în sfârșit a șasea, cum ridicăm o putere la o altă putere. A la N, totul la M. Cum ar fi asta? A la N, totul la M. Ar fi vorba de faptul, ca să luăm așa un exemplu, să vedem. În baza voi... și înmulțim. Așa. A la puterea N ori M. Copiem baza și înmulțim exponenții. Acestea sunt proprietățile care le-am reamintit. Deci, orice număr la putere 0 face 1. Dacă avem de înmulțit două puteri cu aceeași bază, două sau mai multe puteri, pot fi 9. 7, 5, dar să fie aceeași bază. A. Copiem baza și adunăm exponenții. Cum se împar două puteri care au aceeași bază? Să copii baza și se scad exponenții. Cum se ridică o putere la o altă putere? Cum se ridică la o putere o împărțire și de împărțitul și împărțitorul? Și cum se ridică o putere la o altă putere? Acestea fiind făcute, hai să ne întoarcem la exercițiul nostru. Cum crezi tu că aici vom încerca să lucrăm? Egal cu? Avem înmulțiri, vezi? Avem. Da, deci... Dar nu avem aceeași bază. Putem să transformăm pe 4 la 2 la 2-a. Corect. Deci egal cu 2 la 5-a, scriu mai întâi. 2 la 5-a, dictează-mi, te rog. 2 la 5-a ori? 2 la 2-a. 2 la 2-a, totul la a 3-a. Da. Asta din exterior mai mare, să o luăm paranteza asta. Hai să facem dreaptă pe asta. Da. Da. Ori, mai departe. Ori. Oare 16 ăsta s-ar scrie ca un 2? Că visul nostru să fie peste tot 2. Cred. Dacă am reușit pe 16, hai să-l descompunem, că știm asta. 16, știi cum puneam o bară și zicem. Prin cât merge? 2. Prin 2. 2 în 16? 2 în 16, 8. 8. Iar merge prin 2. 2 în 8? 4. 4. 2. Iar merge prin 2. 2 în 4, iarăși de 2 ori. Și iar merge prin 2, că 2 în 2 merge odată. Și iată cum
Avem că 16 și 2 la câta? De câte ori se repetă 16, 2-ul? De la a patra. Așa. Deci 2 la a patra, totul la a doua. Plus. 32. Îl luăm și pe 32? Da. Hai să luăm. 32 prin cât merge? 2. Prin 2. Și 2 în 3 odată. 2 în 12 de 6 ori. Și 16 e făcut. 16 înseamnă 2 la 4. Ca să nu mai pierdem timp. Deci 2 la 5. Deci 2 la 5. 32 deci, este 2 la 5. 2 la 5. Totul la La a treia. Așa. Și vedem 64 acum. Am să descompunem și pe asta. Așa. Descompunem și pe 64. Care merge printr-un 2. Te rog. 2. 32. 32 despre 32 am aflat că este cât? Deci 2 la 6. 2 la 5. Da. Și atunci mai vine un 2 și deci va fi în final 2 la 6. Ai zis bine. 2 la 6, totul la 2. 2, nu? Ca așa era. Și în sfârșit, în paranteză dreaptă, totul la puterea 1 pe 3. Ce ai de gând să faci? Că și la exponentul ăsta trebuie lucrat, după cât îmi dau seama. Cum crezi că, vezi, 1 pe 3 e o fracție și 0,3 e un număr decimal periodic. Ca să poți calcula, trebuie să fie exprimat la fel. Ori să fie numai număr decimal, amândoi, ori număr ca formă de fracții. Cum îți propui, cum îți vine mai bine? Știi, fracția poate să prin împărțire poate fi adusă la formă decimală și invers. Dacă e formă decimală, poate fi adusă la fracție. Hai să o facem așa. Că împărțirea efectivă ai putea să o faci, nu? Da. Cum propui să facem? Să facem împărțirea efectivă sau să... Eu zic, hai să aducem da. De la forma asta decimală periodică simplă în fracție. Deci să zicem deoparte că 0,3 în perioadă este egal cu. Este simplă că ia grupul de cifre începe exact după virgulă, da? Și cum să scrie asta? 3 supra. Atâția de el din nou, câte nouă. Cifre? Supra 9. Și 3 pe 9, ce crezi că poate să poate simplifica? Prin 3, da. Printr-un 3, sigur că da. Și atunci face? 1 pe 3. 1 pe 3. Și atunci voi scrie 1 pe 3 care o las, minus 1 pe 3. Și care va fi calculul? Ia să vedem acum, egal mai departe cu. Doi la cincea să lăsăm, nu? Da. Doi la cincea ori. Ori. Avem o proprietate, am șters-o aici, ultima. E o putere la o altă putere. 2 la? 2 la 2 al 3. 2 la 6. Da. Era n la m. Și se mulțesc aceștia, așa am spus acolo, nu? 2 la a 6. Ori 2 la? 2 la a 8. A 8, perfect. Plus
2 la 15. Așa. Ori 2 la 2 la 12. Corect. Totul la 1/3. 1/3 minus 1/3. Da, adică 0. 0, da. Și egal cu? 2 este de mulțit două puteri cu aceeași bază. 2 la... Stai. 19. Deci ai văzut repede că 11 și cu 8, 19, foarte bine. Plus 2 la... Plus 2 la 27. Așa. Și totul la puterea 0. Da. Și egal cu? 1. Asta era. Egal cu 1. Terminat, te găsiți. De fapt, nici nu mai merita să facem aici. Da. Deci dacă tu observai repede aici transformarea... Da, am văzut 0 ori atunci. Da? Deci nu se vedea deodată, trebuia transformat. Da? La exponent acolo. Da, seama, asta e. Și nu mai puteai, nu mai, nici nu trebuia să te ocupi decât să sesizezi atâta. Și îți dai seama că cine sesiza chestia asta, vreau să spun, doi copii care se află, doi elevi care se află în fața gheșițului acesta, unul sesizează că acolo este zero și dă răspunsul, nici nu mai, nu-l interesează de toată povestea asta de la bază. Și zice, răspuns egal cu 1. Am avut cu ani în urmă, am fost la un moment dat la clasa 11 la nivelul județului Bacău, am fost șef de an. Și ca profesor care eram șef de an, eu am compus... Erai profesor sau cum adică? Eram profesor și la nivelul județului Bacău am avut stabilit din partea comisiei care s-a făcut cu inspectoratul în sfârșit, am avut sarcina să pregătesc, să fac și subiectele, să le propun pentru copii și eu am fost și cel care am compus niște subiecte de acestea mai ciudate așa, cum vezi aici. Și în același timp aveam profesori corectori. Și profesorii mei care aveam corectori, eu trebuia să iau notele pe care le dădeau ei și centralizam, erau tezele sigilate, se înțelege așa tot perfect, da. Și trebuia să centralizez și să stabilesc cei care merg la nivel național. Și la un moment dat am avut, să zicem, un subiect în genul ăsta, și un elev a sesizat chestia asta, nu subiectul ăsta, dar eu ți-am dat ca exemplu. Da. A dat răspunsul 1 de aici, deodată. Și el n-a scris nimic. Deci el pur și simplu, când a văzut gheșițiul, a spus egal cu 1. Deci el a văzut asta că face 0 și a spus egal cu 1. Profesorul corector, care, pentru care eu stabilisem niște, să zicem, barem de corectare, adică dacă faci, descompune aici, dai atâta, dacă faci nu știu ce, nu știu cum, nu știu cum. Profesorul corector s-a ținut de baremul acesta, deci cum l-am stabilit eu. Și fiindcă elevul i-a dat unul direct răspunsul, a socotit că e un răspuns greșit. Și l-a depunctat.
Adică nu a pus niciun punct. I-a dat nota 1. Deci pe subiectul ăsta i-a dat nota 1. Și atunci când au venit subiectele, deși nu aveam cunoscut, dar știam că era cel mai bun copil al județului. După scris l-am și cunoscut. Era dintr-o localitate din lângă... Din Onești era el. Tu ai auzit, nu? Onești este și aici, lângă tot județul Bacău. Cum e Moineștiu și... Și în final i-am spus, nu, vă duceți să corectați încă o dată. Mi-am dat să corecteze subiectul încă o dată. Ei s-au supărat foarte tare. Au zis, dar cum ne înveți pe noi să corectăm? Dar nu ne-ai dat tu baremul? Dar nu știu ce, nu știu cum. Și din toată chestia asta, sigur că le-am spus, uite, elevul a dat răspunsul corect, pentru că l-a sesizat doar atât. Și nu am mai făcut toate calculele. Voi de ce nu vă puteți ridica la nivelul lui? Nici măcar la nivelul lui v-ați putea ridica. Ce mă, îmi pare foarte rău pentru voi. Așadar, mi-am amintit așa ceva, pentru că merită să reții astfel de șmecherii care sunt în subiecte așezate. Nu, era clasa 11, îți dai seama. Poftim? După aia ai corectat nota? Sigur că da. I-am dat 7. Ei n-au vrut să... Da. De ce 7? Pentru că nota maximă la olimpiade este 7. O să-l întreb pe tata. Deci, nota maximă de la 0 la 7 să dăm. Și atunci i-am dat 7, mi-am asumat ei că ei nu au vrut să dea. Spun, nu se poate. Nu se poate. Că dacă nu au justificat nimic, dacă nu au făcut nimic, și-a spus, băi, tași din gură, eu semnez eu. Pentru tot județul era o problemă foarte interesantă, că sunt și situații așa, când profesorul nu se poate ridica la nivelul așa, dar sigur, eu ți-am dat exemplu pe înțelesul tău acum. Acolo era o chestie de subtilitate la clasa 11 acum, niște lucruri deosebite. Am vrut numai să-ți arăt că ce înseamnă să te prinzi de poantă la timp. Așa, dar... Hai să mai facem încă unul. Ți-a plăcut aici, nu? Da. Unde? Ți-a plăcut acolo, poanta de sus. Da. Acolo a fost, sigur că da. Să vedem așa. 3 la puterea. Care este mai mare? Care este mai mare? 3 la 3-a, dintre 3 la 3-a și 5 la 2-a, care e mai mare? Există vreo șmecherie sau că 3 la 3-a e? Fiindcă e exponent mic, trebuie să calculăm, cred eu. 3 la 3-a. Fiindcă tu ai făcut calculul și ai zis 27 și aici face cât aici? 25. 27 mai mare decât 25 și asta ai plecat foarte repede. Ei, Măriu, ca să vezi ce poantă am făcut de aici. Aoleu, iar... Ați amintit ceva? Plecând la ghișițul ăsta, care e atât de simplu de văzut, am pus întrebarea. 3 la 30 față de vecinul său, 5 la 20. Care e mai mare? Wow! Păi ce te-a pus să faci să zici 3 la 30? Nu. Nu. Ceva trebuie făcut. Deci dacă eu dacă nu zădeam pe ăsta și zădeam așa ceva, spune nu, tu stai și erai blocată, dar acum ai o șansă dacă te prinzi de poantă, e foarte simplu, se bazează pe asta de aici. 3 la 3 e tot mai mare? Adică tot așa pare să fie, dar trebuie să fii cu argumente acum. E aceeași chestie, doar cu 0. Da, dar cu 0 înseamnă că 30 zici 3 ori 10. Asta e, pentru că unul are un exponent mai mare? Nu,
30 înseamnă 3 ori 10 și 20 și 2 ori 10. Deci să scriem, le scriem din nou. Deci pe cele două numere, prietene, care stau unul lângă altul, le scriem așa. 3 la puterea 3 ori 10 și vecinul său 5 la puterea 2 ori 10. Deci 3 ori 10 și 5 la... Da. Când se mulțeau se mulțeau exponenții, nu știu câți... Era o proprietate mai mare, că acum... Când se mulțeau exponenții? Când, de exemplu, 3 la 3 totul la 10. Stai! Deci pe 3 la 3 ori 10 putem să scriem într-o altă formă. Deci scriem așa, 3 la 3 totul la 10 și vecinul său 5 la 2 și totul la 10. Și acum, uite-te foarte atent. Da, 3 la 3 mai mare. Acum deci știu. Acum este aranjat atât de ușor, pentru că zicem acum, cum 3 la 3 e mai mare decât 5 la 2, adică lucrul vizibil, atunci și 3 la 3 totul la a 10 e mai mare decât 5 la 2 totul la a 10. Deci eu cu ce șmecherie am aplicat aici? Am plecat de la 3 la 3 e mai mare decât la 5 la 2 și m-am aplicat la 10. Am mulțit deci ca să fac cale mai mare, mai întâi trebuie să descompun. Asta e, trebuie să vezi acolo la exponențul umblei și ca să vezi să fie același 10-10. Care pot să o calculez. Așa, așa. Să așez așa fel lucrurile încât să ai o șansă imensă. Acum eu, dacă sunt un pic mai dur, în loc de 3 la 3 pot zic 27 la 10. Și te-am scos din mână, zic așa, 27 la puterea 10 față de 5 la puterea 20. Păi aceste două sunt atât de ciudate că nu-ți vine să te apuci de ele. Că 27 e mai mare decât 5, dar 10 e mai mic decât 20. Deci sunt cu baze diferite și exponenți diferiți. Însă se ascunde aceeași pantă, că 27 este cel dinainte, 3 la 3. Eu n-am făcut decât să ridic 3 la 3 în culise, ca să distrag atenția, să nu mai vezi tu la prima vedere, dar este aceeași poantă, nu? Este acest 3 la 3 pe care l-am ridicat eu deja, 27. Deci, ideea este că suntem puși din foarte multe ori să comparăm două puteri care au baze și exponenți diferiți. Baze diferite și exponenți diferite. Eu chiar cu asta am început. Însă să știi, dacă spun care dintre 2 la 5 și respectiv 2 la a 7, care e mai mare? Mai mare e 2 la 7. Sigur că da, e foarte bine să vezi foarte rapid. Că au aceeași bază și exponentul mai mare îți spune că sunt mai mulți de al de doi. Nu? Da. Deci de aici rezultă foarte ușor că 2 la a 5 e mai mic decât 2 la a 7. Deci când au aceeași bază e o banalitate. Dar dacă ți-aș spune ia compară-mi tu mie pe 2 la nu pe 2. Compară mie pe 5 la 7 cu 3 la 7. Eu aș
Aș descompune pe 5 la 7 în 5 la 3 ori 5 la 4. 5 la 3 ori 5 la 4. Ia să vedem. 5 la 3, tu spui așa. 5 la 3 ori 5 la 4. Face 5 la 7, e drept. Dar nu te avantajează. Păi, dar e simplu, Măriuca, ca același exponent. Dar e și 5 ori 5 ori 5, care îți dă mult. Nicoa și 3 ori 3. Hai să ne gândim așa. Între 5 la a doua și 3 la a doua, care e mai mare? Cel care are baza mai mare. Nu? Da. Deci mai mare este ăsta. Că faci și 25 ca valoare și nicoace 9. Tot așa de mult e și aici. Deci când au aceeași exponent, cel care are baza mai mare e mai mare. Că vine la mulțire mai puternic, nu? E prin el însuși de... Deci, cu alte cuvinte, de 5 la 7 e mai mare decât 3 la 7. Hai să mai vedem încă unul și acum te convingi și îmi dai răspunsurile foarte repede, că sunt foarte clare lucrurile. Deci, dacă cumva ai de calculat așa, de comparat, 243 la puterea a noua cu prietenul său 204 cu 715 la puterea a noua, care e mai mare? 715 la noua. Sigur că da. E mai mare baza asta, nu? Aici. E simplu. Deci dacă au același exponent, bazele vor face diferența. Deci bazele sunt cele care imediat spune cine are baza mai mare. Dar de ce? Pentru că la mulțiri ce înseamnă 715 la 9? 715 la 9 înseamnă așa. 715 ori 715 ori 715 de câte ori? De 9 ori, nu? Da. Pe când ăsta la 243, cât îți face? 243 la noua. Înseamnă 243 ori 243, clar că el e mai mic de fiecare dată ca factor. Da. 243. E limpede acum de ce se întâmplă așa. Deci dacă au același exponenți, bazele lămuresc. Iar dacă au aceeași bază, exponenții vor decide. Adică în clipa asta, dacă este de comparat 2 la puterea 7 cu 4 la puterea a 3-a, tu sesizezi că 4 poate fi surprins ca o putere, ca o bază, o putere a lui 2. Și da. Atunci iei încă o dată și le scrii. Pe primul o lași așa, 2 la 7-a, și aici umbli. Un loc de 4, cât poți să pui? Doi la a doua. Corect. Doi la a doua și până totul la a treia. Da. Și mai lucrezi la asta un pic și va face asta al doilea, doi la câta? Doi la... A șasea, nu? Că doi ori trei? Șase. Da. Și acum ai pe doi la a șaptea, comparat cu vecinul său, 2 la 6. Și de 2 la 7 și 2 la 6? 2 la 7. 2 la 7 e mai mare, da? Și pun semnul mai mare, adică 2 la 7 e mai mare decât 2 la 6 și gata cu mine. Deci, sunt trei situații de întâlnit. Fie că au aceeași bază și exponenți diferiți, fie că au exponenții egali și baze diferite, și cea mai frumoasă, când au și bazele diferite și exponențe diferiți. Da? Deci la comparare, compararea a două puteri, să reținem că avem trei situații. Ia să zicem. Compararea a două puteri, da? Compararea a două puteri.
Trebuie să pregătești o întrebare ca să simt. Ca ai o întrebare undeva. Trebuie să-mi pui o întrebare. Dacă nu poți să... Cum a fost la... 4 la... Deci să nu poți să-l aduci pe 4. Da. Să nu fie exprimat 4 cu ajutorul bazei 2. Să nu fie aceeași bază, nu? Da. Deci asta ar fi... Atunci ar fi baze diferite, cum e 3 și 5, că 3 cu 5 nu se leagă. Nu? Baze diferite și exponenți diferiți. Aceea e cea mai grea. Da? Deci cele două situații sunt fare la urechi. Adică cele două situații sunt de preferat. Da. Dar cea de-a treia este cea mai dură. Cea mai dură. Și, deci, la compararea două puteri, ia să zicem. Compararea a două puteri. Amic, au aceeași bază. Au aceeași bază. Cum ar fi? A la N, să zic, față de A la P. A la N față de A la P. E, aici depinde de cum este N cu P. Deci întrebarea este N față de P, cum, în ce situație este. Dacă e mai mare, așa va fi și între puteri. Dacă e mai mic, le arăși așa va fi. Deci dacă N mai mare ca P, atunci A la N va fi mai mare decât A la P. Iar dacă N e mai mic decât P, atunci A la N e mai mic decât A la P. Deci, pur și simplu, e foarte banală chestia asta. P mic. O altă situație care ar fi. Au aceeași bază, alta care a fost mai devreme. Au aceeași ce? Cum? Au aceeași exponent. Așa, au aceiași exponenți. Au aceiași exponenți. Și aici, dacă au aceiași exponenți, bazele dirigează. Între baze, cum se află relația. Deci, cum ar veni, ai de comparat A la N cu B la N. Și acum depinde cum e A cu B. Dacă A e mai mare ca B, atunci și A la N va fi mai mare decât B la N. Dacă A e mai mic decât B, atunci invers este. A la N mai mic decât B la N. Deci e foarte simplu. Și ce e cel mai dificil? Baze diferite. Diferite. Și exponenți diferiți. Baze diferite și exponenți diferiți. Și aici spunem, aplicăm șmecherii. Asta e soluția. Aplicăm șmecherii. Adică nu m-am rețete. Și ce șmecherii să aplicăm? E, na. Cum ar fi? 3 la 3 e mai mare decât 5 la 2. Da? Asta e o șmecherie. Apoi, asta e o șmecherie. 2 la... Deci 3 la 3 e mai mare decât 5 la 2. Și 2 la a 3 e mai mic decât 3 la a 2. Că 2 la a 3 face cât 2 la a 3. E 2 ori 2 ori 2, de 3 ori e 8 și 3 la a 2 e 9. Și aceste două șmecherii care le am sunt la baza multor regășiți. Dar cât privește
lucru pentru cazul acesta al treilea, numai din practică, din exercițiu, din situațiile concrete ne vom da seama. Altfel, nu poți să-ți comunic așa niște lucruri standard. Ți-am dat doar două șmecherii care stau la bază, că ridicăm pe amândouă la aceeași putere și să găsesc că ești foarte frumoase. Hai să vedem ce am discutat noi astăzi, de unde am pornit. De la recapitularea întrebării mele. Așa. Deci numerele raționale și iraționale, nu? Adică cele cu zecimale. Și ne-am dus la puteri și am fost acele ghiști foarte frumos cu putere. Ne-am recapitulat toate proprietățile, da? Da. Cu șmecheria. Care era puterea zero. Asta. Și a fost și chestia de scriere numărul zecimal, ca zecimal periodic, ca o fracție. Da? Și acela a fost așa. Și pe urmă ne-am dus la compararea două puteri. Compararea două puteri și eu m-am dus direct la o situație mai grea, adică a treia am vrut eu să mă duc, cu asta am pornit, dar celelalte două am văzut că sunt de ușoare. Vezi, la matematică încercăm tot timpul ca noua lecție, unde noutățile au fost compararea două puteri, hai să zicem, nu? Noutatea absolută. Compararea două puteri. Deci repetăm ce am făcut până acolo, nu? Practic în exercițiul ăla exercizat că am repetat aproape tot ce am făcut, putere, operații cu putere, cum se ridică o putere la o altă putere și așa mai departe. Și în sfârșit și transformarea fracțiilor periodice simple în periodice în fracții ordinare. Rămânem exact așa la momentul acesta de oră, nu? Așa cum spui tu. Și rămânem, îți propun să încerci așa, ca temă, să compari. Deci, să se compare hai să zic așa cu doi la puterea 30 față de 3 la puterea 20. 2 la 30 cu 3 la 20 și să mai faci adunarea următoarelor fracții. 1 supra 48 plus 3 supra 72 minus 1 supra 54. Așa stă adunare de fracții. 3 fracții, da? Bine. Așa, da, dragilor, exact cum se întâmplă într-o oră de matematică, asta ar trebui să faceți, să reluăm din urmă materia, să vedem noutățile care le anunțăm și să le facem tot așa din nevoia de a răspunde unor întrebări, mai ales întrebările care vin de la elevi. Rămâne să ne formulez o întrebare, că trebuie să ai tu o întrebare care a fost interesantă. Asta a fost când baze și exponenții sunt diferiți, nu? Asta că mi-ai pus-o în final, dar ți-am spus, la asta nu-ți poți răspunde când e vorba de compararea două puteri, decât concret pe modelul acela avem niște, să spunem, chestiuni care se pot, de care ținem cont, că 3 la 3 e mai mare, 5 la 2, 2 la 3, și pe baza lor se pot face alte exerciții.
Așa, dragilor, ne oprim aici. Te aștept, Măriuca, în lecția următoare, care va fi atunci când tu vei decide. Da? Spor la treabă și să ne vedem cu bine. Da. Te pup și eu. Da, e frumoasă. E foarte bine. E foarte bine când natural ți-ai exprimat bucuria. Da. Bine. La revedere. Wow. Oh, my God.